În România, locația este lacul Tonciu, județul Bistrița Năsău. Am început partida de aseară. În momentul de față am cam 24 de ore de când sunt pe baltă. Partida a decurs destul de bine până în prezent. Am capturat un număr de 15 pești, mi se pare că. Da, 15 pești, iarăși vreo 2-3 scăpați. Două vârfuri mai mari, un 13 și un 14 jumate. Restul între 6 și 9 kg aproximativ. Fac un pescuit exclusiv la boiles. Boilesul folosit este Belacean. Am nădit doar din cobră. Nu am folosit spomb sau altceva. Da, anfitrion, așa este, duminică la 9, doar că pe ultimul live, nu știu dacă ai fost prezent, am zis că duminică nu o să mai fac și o să fac pe baltă. Tocmai ăsta e motivul pentru care am intrat acum pe live. Văd momentan, văd și eu comentariile voastre. Aștept cu întrebări. Mâine merg și eu la pescuit pe o baltă destul de îngustă, 70 metri maxim. Cum nu recomand să o abordez, având în vedere că am rămas fără boilesuri și am doar pelete și nadă. Păi dacă ai rămas fără boilesuri, pescuiești cu ce ai. Ce să zic, 70 de metri, nu cunosc balta. Aici eu am o distanță de 120 de metri până în malul opus. Pescuiesc patul de nadă undeva în 95-100 de metri. După cum merg bilele din cobră, că nu le poți da toate exact. Și cu două lansete pescuiesc în 104 și 114 metri. Și cu o lansetă pescuiesc mijlocul lacului, puțin în lateral, așa la intercepție. Până acum mi-au produs, toate trei lansetele mi-au produs trăsături, pești. Peștii mai mari, unul l-am prins pe intercepție și unul de pe patul de nadă. Am mai avut încă un pește mai frumos care s-a descățat la mal. Ce pot să zic? Pescuiește cu peleți. Dacă vizezi să prinzi pești, adică să ai trăsături, să ai activitate, poți să folosești peleții, să-i folosești pe momitor. Îi umectezi cu puțină apă, cu puține lichide hidrolizate, de ce nu? Cu puțin grumbyte. Pescuiești clipsat. La cârlig porumb din plastic, ceva flotant, ceva ușor. Activitatea am avut toată ziua, este și foarte, foarte cald. Am 30 de grade, dar cu toate astea peștele am mâncat destul de bine astăzi pe zi. Azi noapte, de fapt până azi dimineață, în jurul orei 8, am reușit să prind vreo 5 bucăți. După care a urmat o pauză de aproximativ 3 ore. Apoi a început activitatea, sau a reînceput activitatea. Am avut trăsături atât și pe patul de nadă, cât și pe intercepție. Am mers destul de bine. Am folosit până acum, sau am la mine, doar boilesuri tari, 20 și 24 mm. Nu am folosit solubile absolut deloc. Acum vedem cum o să decurcă partida. Mai am la dispoziție încă 48 de ore. Vizez peștii mai mari ai lacului. Până în prezent zic că sunt pe plus față de data trecută. Data trecută țin minte că după 24 de ore avem doar un pește mai frumos scos afară. Acum am 2, plus încă unul scăpat în fața malului. Deci este un plus. Până la urmă, rămâne de văzut cum o să decurcă partida până la sfârșit. Dar eu sper că o să fie bine.
Am avut intenția să intru pe live puțin mai devreme, dar sincer nu m-a lăsat pești. Chiar acum, înainte să intru pe live, am mai scos un pește, după care, poate m-ați văzut, chiar la începutul live-ului am dat câteva cobre. De nădit nu am nădit cantități foarte mari de boilesuri. Cred că până în prezent am undeva la un 3 kg, 3 kg jumate date cu cobra. Hai să zic 4, dar nu cred că sunt 4. Am nădit mai mult așa treptat, nu am dat cantitate mare dintr-o dată. Am premiat fiecare pește, câte o mână de boilesuri și la intervale de, să zic, 2 ore maxim am mai dat câte un buzunar. Salutare, Cristiane! Bine până în prezent. Am prins vreo 15 pești, 2 am mai mare, un 13 și un 14 jumate, restul 6-9 kg aproximativ. Mai am vreo 2 sau 3 am scăpat. Unul a fost iară mai îmbrăcat, ceva mai mărișor, l-am scăpat în fața malului. Săptămâna viitoare cred că fac și eu o partidă să-ți încerc boilesule. Da, super! Îți urez fir întins de acum. Am prins destul de bine până în prezent. Ce pot să zic, Cristi? Peștii răspund destul de bine, răspund foarte bine la boilesuri. Oarecum am avut puțină teamă, am fost puțin reticent pentru că cădurile astea foarte mari, nu am avut la mine boilesuri solubile, am avut doar boiles tare, pentru că vizez numai mai mult exemplarele mai mari. Și din cauza asta am fost puțin reticent, dar am știut că pește o să prindă, am crezut că o să fie puțin startul mai dificil, mai greu, dar nu, peștii au răspuns foarte bine la nadă. Da, activitate am avut toată ziua, ultimul pește l-am scos de 15 minute înainte să intru pe live. Doar cât am apucat să dau câteva boilesuri. Poate să mai avem încă un drill în direct, de ce nu? Da, anfitrion, referitor la live-uri, așa o să rămână duminica, doar duminică seara, de la ora 8-8:30, ora Germaniei, 9 ora României. Doar că momentan sunt în concediu, am zis că nu mai fac duminică, fac și astăzi, vreau să intru și pe mâine după masă vreau să intru iarăși live. Tocmai din cauza asta am intrat acum și n-am intrat duminică și cred că nici duminica care vine nu o să intru iarăși, o să intru live. Da, Cristi, salutări și ție, da, este cu mine și el. Salutare, Sorin. Uite, sunt și eu pe baltă, am reușit să ajung în sfârșit. Am început partida aseară, am 24 de ore de pescuit până în prezent. Acum mai am încă 48 de ore, încă 2 zile. La tine, cum a decurs treaba? Da, până în prezent am prins destul de bine, cum am mai spus, am aproximativ 15 pești scoși la saltea. Nu le-am făcut poze la toți sau să-i filmez. 2 pești mai mari, Sorine, am prins, un 13 și un 14 jumate, plus încă unul mai răsărit scăpat în fața malului. Da, am mers destul de bine, ținând cont de vremea asta caniculară, toridă de vară, 30 de grade, 33, 35 de grade. Peștele a răspuns destul de bine. Azi dimineață, chiar surprinzător pot să zic, până azi dimineață pe noapte am prins 5 pești, după care a fost o pauză, apoi în jur de ora 12 au început iară străsăturile și dublu drill am avut și aproape triplu drill, toate bețele scoase afară din apă. Iarăși mai mici pauze, o jumătate de oră, o oră, după care iarăși
iarăși trăsături. Bun, aștept pozele tale pe WhatsApp. Păcat că nu ai avut Belaceanul la tine. Asta e data viitoare. O nouă întrebare de la anfitrion. Îmi poți spune, te rog frumos, o parte lichidă ieftină a unui boles cerealier? De exemplu, sirop de porumb, apă, CSL, betaină lichidă, sare, pentru a nu folosi potențiator de gust, fructoză, etc. Păi, deja le-ai spus tu singur, ce scoate eu de aici, betaină lichidă. Eu zic că nu... Eu nu sunt fan betaină, nu folosesc betaină, vă spun, am mai spus asta și vă spun în continuare. Nici betaină lichidă, nici betaină praf în boilesuri. Păi altceva, ce ai mai putea să adaugi într-un boiles cerealier? Poți să adaugi un oțet de fructe, de exemplu. Îmi cer scuze, se găsește pe piață oțet de smeură, oțet de căpșuni, oțet de banane, chiar am văzut. Scrie, intre pe Google, scrie, caută, poți să găsești, poți să adaugi în loc de o aromă, să zic. Este și mai ieftin, și mai bun decât o aromă. Își face treaba cu brio. Un alt exemplu, lapte condensat, poți să mai adaugi în partea lichidă, sau o cremă de alune, poți să mai adaugi. Astea toate le găsești în supermarketuri. Bine, ce ți-am zis eu, referitor la sirop de porumb sau siropul de glucoză, CSL-ul, care nu se găsește în magazine. Doar că dacă vrei să o faci dulce, folosește fructoză, dar dacă nu vrei să o faci dulce, atunci nu are rost să folosești îndulcitor, lasă-o așa, pune doar sarea. Da, poți să folosești și de mere. Sincer, de mere eu încă nu am folosit. Știu persoane care folosesc și oțet de mere. Oarecum este cam același rol. Îl are, doar că dacă folosești un oțet de fructe, de căpșuni sau smeură sau orice găsești tu, îi dă și un pic de fructă bolesului. Acum, totul ține de alegerea ta. Uite, încet ne adunăm, suntem un număr din ce în ce mai mare. Vă salut pe toți cei noi intrați. Hai, Cristiane, să sperăm că o să apară. În ce cantitate să fie oțetul, să-l pun în CSL sau în apă cu care fac siropul de porumb? Păi în partea lichidă, amestecat cu CSL-ul, amestecat cu siropul de porumb și cu apă. O cantitate 20-30 de mililitri poți să te duci fără probleme. Salutare, Sorin, și ție! Membri acum pe YouTube, am ajuns la 600 și ceva de abonați. Este un număr destul de bun, ținând cont că m-am apucat sau reapucat de YouTube doar de, 3 săptămâni aproximativ. Da, uite, 607, mulțumesc, anfitrion. Da, de la 80 la 607 în câteva săptămâni este un număr foarte bun. Și chiar și am observat și videoclipurile, încep să prindă tot mai bine, adică vizualizări tot mai multe, tot mai mari, ceea ce este un lucru bun care mă încurajează să merg mai departe pe platforma asta. Sincer, îmi place mult mai mult, pot altcumva să abordez și videoclipurile. Chiar o să apară și un videoclip de la partida asta. Sper să fie un videoclip reușit. Eu am încercat până în prezent să filmez diferite secvențe, scene sau drill-uri și așa mai departe. Sper să fie pe placul vostru.
Da, de altfel, am mai zis eu, aici am vrut să mă apuc pe YouTube, aici m-am și apucat de fapt, doar că am postat câteva videoclipuri, 2, 3, nu știu, 5, apoi am renunțat, am trecut la TikTok. Ce-i drept, acolo este mult mai ușor cu videoclipurile, doar că nu poți să faci videoclipuri lungi, nu poți să explici lumii într-un videoclip foarte mare. Chiar și un videoclip de 1 minut este destul de mare pentru TikTok, părerea mea. Tocmai asta e și motivul pentru care am revenit la YouTube. Uite, tătură sau un bip. Hai să vedem dacă o să mai vrea. Cristi, hai înțeapă-l tu. De a face un content căutat, toți vrem să aflăm chestii care să ne ajute în pescuit. Lucruri noi, cum ar fi hidrolizatele, rețete de boilesuri, etc. Da, încerc să vin și eu cu cunoștințele mele pentru cei care au nevoie de ajutor. Ce să zic, chestia asta am observat-o, că în România nu există informație despre boilesuri, despre lichide. Tocmai de aceea am și luat decizia să împărtășesc din cunoștințele mele. Uite ce sar peștișorii aici în apropierea malului. Da, astăzi am avut și un pește surpriză care m-a căutat. Este prima dată când prind un asemenea pește cu boilesul, cu belaceanul. Hai să vedem cine își dă seama despre ce pește este vorba. Un pește pe care nu l-am mai prins încă cu boilesul belacean. Deja vine să plec din sălaj. Urcă-te în mașină și hai. Poți să dormi aici, Cristi. Da, Sorine, pe internet, pe România, nu prea există asemenea informații, asemenea sfaturi. Așa este, doar că în alte părți există așa ceva. Uite, Sorin este aproape, plătică sau Teno. Da, un ten, nici nu l-am mai scos din apă, aproximativ 7-8 kg, cred că am avut. A intrat la o bilă tare de 24 de milimetri. Este prima dată când prind ten la belacean. Și da, Cristi, și un somn mic am prins. Ai și tu dreptate. Cred că până într-1 kilogram. Tot felul de specii de pești. Sturion, din păcate încă nu. Dar nu știu dacă există aici așa ceva. Opa! Uite o plecare. A venit și trăsătura. Cu ocazia asta vă și salut. La trăsătură, din păcate, s-a desfășat. Nu. Prost a fost. Asta e. Problema foarte mare care este, peștii sunt destul de desigurați la dantură, să zic, destul de rupți. Asta este al patrulea pește scăpat deja. Dacă o să mai continui așa, cred că o să merg la un cârlig mai mare. Da, din păcate a căzut internetul, sper că mă auziți și mă vedeți.
Bun, am revenit. Da, a scăpat din păcate. Nu știu dacă m-am grăbit, era cu swingerul în sus, ridicat în băț. S-a descățat pur și simplu. După cum am mai zis, sunt destui pești care să veniți la gură. Bun, bine că mă auziți din nou. Din păcate mai face figuri, se pierde wireless-ul. Da, nu am ce să fac. Ne-ai dat în stuf capul. Da, distanța bătul albastru este pe 114 metri, până malul opus aproximativ 120. Cam asta e distanța. Căsuțe libere, Cristi, cred că mai sunt, dar nu foarte multe, 2-3 maxim. Da, uite, se întrerupe din nou, da, îmi cer mii de scuze. Nu am ce să fac, semnal la internet, din păcate, nu am aici, doar wireless. Dacă el nu merge, asta e, nu am ce să fac. Data trecută, când am fost pe baltă, a mers chiar foarte bine. Vecinul de stand dă câteva cobre. Taxa eu am plătit pe 190 pe 24 de ore. Eu am plătit 5.600.000 pe 72 de ore. Sunt cu căsuțe. Încerc să 190 de ron căsuța. Cam astea sunt căsuțele. 2 paturi. Pot să stea 2 pescari în căsuță, sau nu, 2 persoane. A fost, cred că mai în dreapta mea, pe căsuța, cel care a dat cu spombul, pe căsuța 5. Iar lângă mine este Alex, o cunoștință de la München, de la Augsburg. El dă cu cobrele. Da, lacul este frumos, nu este un lac foarte mare, 4-5 hectare aproximativ. Doar că are densitate foarte bună de pește și exemplare mai mari, doar că numărul peștilor mici, adică peștilor mici, nu poți să le spui pești mici, pești de 6, 7, 10 kg. Sunt pești frumos, dar numărul lor este foarte mare și greu faci selecția între peștii ăștia și pești de 14, 15, 18 kg, care ar fi vârfurile lacului, să zic. La mine ce îmi convine foarte mult să vin pe el când vin acasă este faptul că densitatea de pește este una foarte bună. Sunt și pești mari, pești pe care încerc să-i prind. Nu mai am să încarc cu mine chiar tot echipamentul și aici mă refer la salteaua de primire, cort și așa mai departe. Ce mă duc cu mine este doar rodpodul, lansetele le am aici, avertizorii, swingerii. Da, o să fiu nevoit și eu să mai fac o nădire, doar puțin mai încolo. Sorin ne spune că am un lac de 55 de hectare luciu de apă care este imens, Corbu. Ăla, dar densitatea de pește e mică. Da, Sorin, am mai vorbit, e un lac dificil sau nu neapărat că e un lac dificil, este un lac mare și nu. Fiind densitatea de pește mai mică, trebuie să stai mai mult timp ca să aduni peștele și să reușești să-l prinzi. Un avantaj foarte mare ai iarăși dacă cunoști cât de cât lacul, am mai pescuit pe el, să alegi anumite zone mai bune, pentru că fiecare lac are zonele lui, standurile lui mai favorite, mai puțin favorite și așa mai departe.
Spune-mi, te rog, când arunci cu cobra, de ce ții de cobra cu amândouă mâinile, eu dau cu o mână? Cobra mea este lungă, are 1,10 m, mi se pare, sper să nu o greșesc. Este o cobră pentru două mâini. Eu dau mai bine cu amândouă mâinile decât cu o singură mână. Așa m-am obișnuit, nu știu, așa îmi place mai bine. Simt că dacă dau cu o mână am dureri mult mai mari la mână și nici direcția de dat nu dau chiar așa de bine. Așa m-am obișnuit cu amândouă mâinile. Drept dovadă și cobra am luat-o una mai lungă pentru două mâini. Nu știu, asta e obișnuința mea, nu altceva. Păi somn puțin, sunt obosit. Azi noapte am dormit, dar nu foarte mult. De dimineața am mai dormit puțin. Încet, încet se adună oboseala, dar rezistăm, nu e o problemă. Dăm cu cola, dăm cu cafea. Acum, nu știu, probabil și cum s-a lăsat, se lasă seara, s-a dus soarele. S-a făcut puțin, a scăzut temperatura cu câteva grade. Ceea ce se resimte, este mult mai plăcut să stai afară. Ce pot să vă zic, este chiar foarte cald. Azi noapte am stat în pantaloni scurți toată noaptea. Nu am simțit deloc rece, măcar să fie frig. Păi acum noaptea te rupe pește după pește, dar rămâne de văzut, drill după drill. Uite, data trecută am prins mult mai bine ziua decât noaptea. Și pe surprinderea mea, chiar aveam puțin semne de întrebare referitor la cum o să răspundă peștele, ținând cont de temperaturile astea foarte ridicate. Dar uite, cu toate că temperaturile au fost destul de mari și astăzi, peștele a răspuns destul de bine și pe zi. Mai bine decât pe noapte. La fel s-a întâmplat și data trecută. Peștele a răspuns mult mai bine pe timp de zi decât pe timp de noapte. Acum, na, vedem cum o să decurgă partida până la sfârșit. Salutare, Cătălin! Momentan cel mai mare pește este un 14,5 și mai am încă unul de 13. Restul peștilor între 6 și 9 kg. Dacă te referi la cea mai mare captură din partida asta. Momentan am 24 de ore de când am început partida, mai am încă 48. Timpul mai este încă suficient. Cristian, da, găsești de hidrolizat de cumpărat, dar eu ți-am mai povestit ție, tu trebuie să te apuci să-ți faci tu hidrolizatul, nu să-l cumperi. Da, pe Tonciu, exact, Cristi, și eu am observat treaba asta, se prinde mult mai bine ziua decât noaptea. E un lucru, da, nu știu dacă surprinzător, pentru că, uite, în Cehia, la Sliv, și acolo am observat că prinzi mult mai bine ziua decât noaptea. Nu apuc să mi-l fac până săptămâna viitoare. Da, Cristi, nu ai nevoie. Dacă chiar vrei, uite, săptămâna viitoare mai sun și eu aici. Ne auzim, vorbim la telefon, vii și faci o vizită și îți dau eu atâta hidrolizat dacă chiar vrei să ai la partida de săptămâna viitoare. Pentru că mai am la mine 2 flacoane, nu am folosit deloc. L-am luat pentru că m-am gândit poate peștele o să fie apatic, ținând cont de căldură și că o să-l ademenesc cu puțin lichid hidrolizat, că o să activez puțin bilele, dar nu a fost nevoie de așa ceva. Și ba mai mult, tu ai și solubile, deci nu văd de ce să folosești lichid hidrolizat, dar dacă chiar vrei, pot să îți fac eu cadou. Cătălin Milu, cam ce cantitate de hidrolizat folosești la 5 kg de bile? Cătăline, îmi pare rău pentru raport referitor pentru rețeta de belacea, nu pot să-ți dau un răspuns. La rețeta squid cu tot dragul, dacă ai văzut rețeta, hidrolizatul din
de ml pe kilogram, hidrolizatul din pește iarăși 100 de ml pe kilogram, deci ar fi undeva la 500 de ml pe kilogram. Dacă vrei o informație referitoare la dozajul pe care vrei să-l folosești pe kilogram de boilers, aici poți să te joci cum vrei tu, poți să te duci în 200-300 de ml, cât sunt lichide naturale, nu sunt sintetice, sunt făcute din pește, din ficat, care sunt lucruri, ceva natural, nu este nimic sintetic, poți să te duci cât vrei tu, cu cât pui mai mult, să zic, și atrag să fie mai mare, dar totuși un 50-100 de mililitri este cam suficient să te duci pe kilogram de mix. Dacă vrei, poți să te duci și mai mult, cum am zis, dar cam asta este un dozaj cât de cât ok, recomandat. 50-100 de mililitri este suficient. Da, de altfel, contează mult și cu ce o să rulezi boilersurile, pentru că, de exemplu, dacă le rulezi cu ou, nu cantitatea totală de lichide hidrolizate pe care, sau de cantitatea totală de lichide, nu doar lichide hidrolizate pe care poți să folosești pe kilogram de mix ar fi undeva la 100-150, pentru că dacă pui mai mult, trebuie să scați cantitatea de ou și atunci bila nu se mai, adică nu se rulează, nu se mai fierbe, nu o să mai fie tare, o să fie un semisolubil, să zic așa. Cu cât scazi cantitatea de ou mai mult, chiar dacă o fierbi, ea o să fie semisolubilă. Andrei Constantin, salut Marius Fire întinse, salutare Andrei, mersi mult. Da, uite, eu la scuit cu condimente, cum am zis, cantitatea totală de lichide, adică lichide hidrolizate sunt 200 de ml, plus melasa 230, plus oțetul, iarăși 30, sunt 260 de ml. Doar bila este tare, dar am observat că are puțină tendință, mai ales acum vara pe apă caldă, să meargă spre o semisolubilă. Adică se cam, nu știu neapărat dacă chiar se dizolvă ea sau este chiar roasă de pești, de pești mici, de puieți, de așa mai departe. Pentru că am scos bila din apă, de unele dăți e la roasă de pești, sau puțin dizolvată, dar eu zic că roasă mai mult, pentru că nu era uniform, să zic, la fel, era pe o parte mult mai tare dusă, dizolvată, mâncată, și iar de altele dăți am scos-o intactă din apă. Andrei, destul de bine, după 24 de ore am până în prezent vreo 15 pești scoși pe mal, dintre care 2 mai mari, un 13 și un 14 jumate, 2 românești frumoși. Am mai avut încă unul ceva mai răsărit, s-a descățat lângă mal. Bogdi Andor, salut la rețeta de boilers, cu ce pot înlocui nectar blendul. Dacă te referi la rețeta squeeze și condimente, nu folosesc nectar blend, în rețetă folosesc CLO. Poți să folosești să-l înlocuiești dacă vrei cu e destul de dificil, să zic așa, mega blend dacă vrei, sau poți să crești făina de biscuiți, doar că CLO te ajută și în textura bilei și ar trebui să adaugi alte ingrediente. Ai putea să crești soia, grisul mai mult, dacă nu vrei să adaugi alt ingredient, și să-i bagi, de exemplu, ceva semințe măcinate sau o făină de porumb mai mare sau o făină de alune tigrate puțin mai mare,
cu o granulație mai mare care să dea o puțină textură bilei. Pentru că celeul te ajută la... îi dă textură bile, avem o trăsătură. Da, este al nostru. A dus foarte mult în lateral. Da, încă o trăsătură, dublu drill. Nu. Stai că am luat rapidul. Din nou este dublu drill. Gata, fac. Așa cred. Vedeam că mai avem o trăsătură. Pe drept, astăzi am mai avut și dublu drill. Am avut chiar o perioadă, un moment când am fost toate trei lansetele scoase afară de noapte. Hai să încet se apropie de mal. Nu este un pește chiar foarte mare. Ține la un 7 kg să vadă.
stat luptă destul de bine. Unul de văzut când o scoatem afară cât de mare e. Da, până la urmă, cred că puțin l-am cam subestimat. Cred că este puțin mai îmbrăcat. Hai să reușesc să vi-l arăt. Nu știu dacă ați observat, peștele sare pe patul meu de navă. Nu vrea să intre în nicio.
care se oprește mai frumos până la urmă. E al nostru! Oleu! Ce-am subestimat eu peștele ăsta. Mamă! Hai să-l vedeți așa puțin în profil. Pe care facem și o cântărire. Stai cu mine că o să scap imediat. Un superb comun. 13-14 are și ăsta, cu siguranță. O să facem o cântărire imediat. Hai să nu ținem nici prea mult, să le liberăm. Uite, deja un pește care elimină boilesul. Te rog pe taică meu să mai aducă puțin cântarul, să aflăm greutatea lui. Pasă pe cântarul ăla. Pe 800. Slingul are... Hai să cântărim exact, să vedem cât are. Că acum nu este nici chiar așa de mult. 1,80. Deci 15 kg. Un pește bun. Te rog, da. Vino un pic, te rog, să bagi slingul. Hai să vi mai arăt încă o dată. Oh. Cam asta e. Bun. Să le eliberăm. Și-a plecat. Bye bye.
Bun, o să repoziționez rapid lanseta, după care o să mai revin cu la povești, foarte rapid. Până atunci aștept în comentarii părerile voastre referitor la momeala la ce l-am prins. Bun, în momentul de față trebuia să mai dau câteva cobre, doar că o să amân asta și o să dau ceva mai încolo. Așa, să mișcăm puțin camera, să vadă mai bine. Vă salut pe toți pe cei noi intrați. Salutare Ciprian. Mersi mult Cristi. Revin acum la întrebările voastre. Ok, Alex trage la afară. Hai Alex, ajută-mă! Bravo, mulțumesc! Da, un drill destul de bun. L-am subestimat puțin. Credeam că este ceva mai mic. Uite, pe live, cel mai mare pește al partidei de până acum, 15 kg. Ciprian Gheri. Marius, dacă spui că mai toți crapii sunt rupți în să pui mai zic și eu. Da, știu treaba asta. Da, zici bine ce zici. Doar că până în prezent numărul peștilor scăpați nu este destul de mare. 3 pești am scăpat sau 4 pești am scăpat până acum. Partida trecută am scăpat, cred că 3 pești în total toată partida.
un pește sau doi, cu siguranță o să schimb mărimea călgelor. Sau prima dată o să jonglez cu lungimea firului de păr. Să o las mai mare. Dar s-ar putea să nu fie o rezolvare nici asta. Marius, când mi-ai trimis mixul de belacean și squid, mi-ai trimis și niște bolesuri, aveau formă de waftă. Cu ce le-ai rulat? Cred că de 12 sau 14, nu știu exact. Cum le-ai rulat, de le-ai dat formă? Le-am rulat cu masa. Ca să faci waftele, trebuie să ai conul la cârnat, adică cârnatul să fie mai mic decât mărimea rulat. Să fie cu o idee mai mică. Și astfel îți ies, nu mai îți ies bile rotunde, o să fie waftele. O să fac în viitor și un videoclip pe tema asta, un videoclip în care să explic cum să stai exact conul ca să-ți faci wafte, să fie bila rotundă și așa mai departe. Ce se întâmplă dacă cârnatul este prea gros. Am în vedere și chestia asta. Deci tu trebuie să scoți cârnațul să fie puțin mai mic decât masa de rulat. Bilele ce ți le-am trimis ție erau de 16 mm, adică rulate la masa de 16 mm. Darius Petrovan, mulțumesc mult! Da, 4 pești e ceva, doar că, na. În alte dăți a fost când am scăpat și mai mult. Nu este niciun număr foarte mare, niciun număr foarte mic. Cei drept, 2 pești am scăpat la bilă de 24 și pentru bila de 24 cred că cârligul pe care îl folosesc este puțin cam mic. Cu mare drag, Andrei. Cristi, Doamne bine, îmi pare că am luat 10 kg. Am asigurate 2 partide de 48 de ore. Mulțumesc, mai vreau. Da, Cristi, mă bucur mult. Pentru tine, na, sper să ai și tu rezultatele ce le am eu aici pe baltă cu bilele. Dau un randament foarte bun. Dar acum ce să zic, totul depinde de tine. Cum abordezi partea și așa mai departe. Ce ți-aș recomanda? Să încep cu câteva solubile, 1 kg, 2, după care să dai și boli de stare, mai dai și câteva solubile, după care să treci doar pe boli de stare. Asta mă refer că pentru săptămâna viitoare, partida de săptămâna viitoare care vrei să o faci. Sincer, îmi pare rău că nu am putut face partida împreună. Era frumos. Da, Sorine, eu pe cârlige am încredere foarte mare în ele, doar că, da, este o probabilitate ca în momentul de față să fie puțin numărul să fie puțin cam mic. Rămâne de văzut cum o să evolueze partida, dar cred că următorul pește scăpat o să modific mărimea la călii. Eu te-am văzut și pe viu, așa că știu de ce le-am luat. Da, nu, ce să zic, Cristi, sper să-ți fie și ție de folos, pe cum îmi sunt mie. Mărimea cârligelor este între 6 și 4. Cârligele sunt cumpărate de pe Wish. V-am mai spus treaba asta, pescuiesc cu cârlige cumpărate de pe Wish. Am renunțat la firmele mari.
Vă arăt acum și cârligele. Și montura este plumb pierdut și rigul este Amnesia rig rigid. Bun. Hai că stau așa să se și vadă. Arătat. Aici scrie numărul 12, dar este cam între 4 și 6. Mărimea la cârlige diferă foarte mult de la o firmă la alta. Aici este rigul, cum să țin să se și vadă. Așa. Ceva de genul. Focusez mai aproape. Ăsta este un cârlig care tocmai l-am schimbat. Aici este o bilă de 24. Uite, pentru bila de 24 cârligul ăsta este puțin cam mic. Mi se pare și mie treaba asta. Poate era mai bine să meargă și lungimea firului de păr puțin mai mare. Da, montura plumb pierdut, rigid, Amnesia. Nu dai o lansetă pe la Stufăriș sau Nădești. Pescuiesc în 95-100 de metri, adică pescuiesc. Acolo cam mi-am făcut patul de nadă. Și cu lansetele, cu două pescuiesc în față, pe lângă patul de nadă, în 104 metri și cu cealaltă lansetă în 114 metri, oarecum țin să intersectez peștii, traiectoria peștilor și cu o lansetă pescuiesc în mijlocul lacului pe intercepție. Pe lanseta pe intercepție nu am nădit absolut deloc. Doar am atașat un săculeț solubil cu 3 bolesuri înăuntru. Emil Covaciu, salut, te deranjez din Anglia. Oare am putea vorbi cât doar să nu te... Da, nu. Salut, Emil. Nu am înțeles prea bine comentariul tău. Dacă chiar vrei să... Dar să nu te deranjezi. Nu, nici de cum, poți să-mi scrii în privat, dacă vrei, intră pe pagina, am pagină de Facebook cu același nume, No Name Carp Hunter, mă găsești pe Messenger, poți să-mi scrii acolo, răspund și acolo la mesaje, dacă chiar vrei în privat sau dacă ai întrebări, poți să le întrebi și pe live. Dacă ai chestii personale, poți să-mi scrii în privat și o să răspund cu drag, nicio problemă. Dacă în ultimul timp este multă lume care îmi scrie în privat, încerc să răspund, doar că la genul întrebări câți mililitri de hidrolizat să folosesc, ce cantitate de făină de pește să folosesc, astea sunt ceva întrebări care nu au nevoie de răspunsuri private, astea le aștept de la voi pe live, pentru că și încerc să mi-l împart și cu voi, și cu familia, și cu munca, și cu toate, să zic. Cu mare drag, Emil. Nicio problemă. Nu pui un plumb de 50 de grame și cârlig mare și un crembuște și poate prinzi o ștucă sau un somn african dacă e pe baltă. Nu, scopul partidei este să capturez exemplarele mai mari ale lacului. Nu am intenții să prind pești sau alte tipuri de pești, gen somn sau eu știu ce, caras sau plătică, știucă și așa mai departe. Tot ce vine de la 10 kg în sus este foarte bun, să zic așa, pentru lacul ăsta. Da, Luca, seara trage și seara, uite, spre surprinderea mea, bine, a fost și prima noapte, dar azi noapte nu a fost activitate foarte mare, 5 pești am reușit să prind până azi dimineața, jurul orei 8 și cei mai mulți spre dimineață.
Dar astăzi pe zi am prins foarte bine, adică au tras în continuu, nu gen să poți să mergi să te odihnești, să dormi sau nicio șansă de așa ceva. Doar pauză de o țigară sau un pahar de suc sau altceva. Cristi ne zice că nu este nici somn african, nici știu treaba asta, că nu este. Doar că un somotel mic am prins. Mi-a intrat la o bilă de 20 de milimetri. Da, Sorine, momentan sunt și eu în concediu. 2 săptămâni am la dispoziție de libertate. Săptămâna asta sunt la pescuit, cealaltă nu o să mai fi. Următoarea partidă în septembrie, prin Cehia. Până atunci nu o să mai am timp de o altă partidă de pescuit. Este programată o partidă pe un lac nou în Cehia, unde sunt și capturi, ceva capturi mai mari. Acum rămâne de văzut, să sperăm că o să reușim să ajungem. După care, nu știu când o să mai fie, prin octombrie, eventual ceva ieșire. Sorine, dacă să vii cu noi în Cehia, ești de acord, vorbim, poți să vii, încă nu este prea târziu. Ok, atunci o să vorbesc și de tine și o să cresc numărul persoanelor. În momentul de față suntem 4 persoane din Germania care plecăm, cu tine am fi 5, plus o persoană din Cehia, deci 6 persoane. Dar de lansete, de echipament chiar nu este problema așa de mare, se poate rezolva treaba asta. Nu. Uite, avertizor și swinger te pot ajuta eu, chiar și cu picheți te pot ajuta eu, mi se pare că mai am în Germania. Pentru că acolo, după cum știi, se pescuiește cu 2 lansete, deci nu e o problemă așa de mare echipamentul. Și cu o lansetă te pot ajuta eu, chiar cu 2, doar că una este de spomb. Din păcate nu mai am o mulinetă, am la ele, mulineta de spomb. Dar vorbim și se poate rezolva. Da, Cristi, o să fiu nevoit să le dau câteva boilesuri, pentru că de când am intrat pe live nu am mai dat și am mai avut un bip, adică 2 trăsături am avut, încă unul care s-a descățat și unul ce a scos afară și trebuie să le mai dau cel puțin un buzunar de bile. Da, Sorine, vorbim, o să spun exact balta pe care vrem să mergem și să mergem și na, te hotărăști dacă o să fii de acord să vii, da sau nu. Asta chiar nu e o problemă. Du-te acum și dă-le rapid câteva, lasă live-ul când moment să-mi hrănesc sufletul. Ok, dacă voi așa spuneți, o să merg să mai dau câteva boilesuri. Așa, schimb să fie puțin mai multă lumină. După care, dacă o să ne mai vedem, o să mai revin la voi.
Peștele. Da, venim un pic de dată. Dumneavoastră aveți, că am luat astăzi din Bistrița, dar mulțumesc foarte frumos. Dacă știam, nu mai luat. Mulțumesc frumos. Așa de casă, nu de... Acum sunt la femei și așa la oră, dar trebuie să știi să te orientezi. Da, da. Mulțumim. Hai. Hai mâncă. Nu, încă nu. Mulțumesc. Ce-a fost înainte de mine? E o gură de apă. Nu, am fost acum. De-am stat. Asta e apă bună. Nu mi se... E de izvor. Nu vrei? Nu, că am băut. Nu am avut apă de aici. Eu mai au ce gură, că-s bătrân. Miroasă. Mai bună. Intră ăștia pensionați. Bă, ce s-o înainte? Ce a spus domnul înainte? Ce a spus înainte? Ce că am avut 16 kg. 16? Da, încă o trăsătură. Ce tare. Pe kg 800 au rămas. Cam așa este. Frumos, Ia-mă urmăr. Nu, mulțumesc, nu Scoate-te. Nu prea mănânc când sunt la pescuit. Peștii nu-mi dau pace. Cum am auzit sunetul cobrei, m-au ieșit la mâncare. Ce te-ai prins și mai mare acolo, nu? Da, mici. 7 kg de 1,7. Jumate și 1. Asta vine că mai pus o babă de porumb de la siliconat peste. Am fost
fost fainul ăla. Ce? Tot. Acum, Ce? De ce oare? Oare de ce? Da, pe în stânga ta e de la Ceanu, nu? ce la melodie. Colegul Alex Tocmai au zis că orice face, numai la seta din partea stângă prinde pești. Adică la seta dinspre mine. Bine, nu vor fi nici fie să facă bine. Cu toate care Marașul are de toate. Le face una de alta. Dacă nu se știe, să știe ele. Achidov nu face bine lui, Alex. Fie să laudă cu bine. Pescuitul de la Ceana ăla. Dar cred că de la țeanul ăsta, cum nu prea a fost pescuit, că nu se găsește pe lisuri, cred că pe aici au mai Nu interesat mai. am pescuit. Aici am pescuit. Da, dar așa în general nu cred că găsesc Asta nu prea. Fluidul. fluidul. Da. Până în 50 de metri a venit destul de bine, destul de rapid. În momentul de față am obține mai multă rezistență. Eu acolo la zi de tece, am dus cu mămăligă, sus de la Ceanu și am rupt. A spus praf de la Bălășan. Nu prea. Uliță. Este calul de pe la Ceanu. Da, Pătrățica. A spus Pătrățica. Mare și calul mare. Dar o să am nevoie puțin de ajutor pentru că vinciocul nu-i pus încă pe săracă. Hai să spui niciun. Poate în partea aia. În care poate să la Unde să nu văd? Da, până la urmă, cred că și ăsta pare să fie o pește destul de bunicel. Da, nu e la fel de mare ca celălalt. Gata. E al nostru.
faci și țânțarii. Ba, l-am subestimat și pe ăsta. Cam asta este, îl estimez undeva la 10 kg. Trebuie să facem și o cântărire. Mulțumim de prezență. Pe 200, aproape 10 kg. 9 kg și vreo 500, 9 jumate, ceva de genul. 9, 700. Bun, hai să dăm puțin spray și să dăm drumul la apă. Că nu e deloc cu minte. Bun, pentru cei care încă sunteți prezenți pe live, o să închid live-ul aici. V-am arătat și doi pești destul de frumoși. Vă mulțumesc tuturor prezență. Vă doresc o seară frumoasă și să ne vedem cu bine pe mâine. Vă salut, seară faină!